Hai să facă linie continuă, că văd că îl mănâncă. Mănâncă și nu este. Da. O să băga, nu? Lăsăm. A ajuns la semafor. Da? La semafor, dar e roșu. Du-te după el. Știi să vedem ce face imbecilul. O comite sau nu? Aici de mine. Lasă, du-te după el. Să vedem cum o comite. Corect, că a încălcat de câteva ori marcajul continuu. Și aia amendă. Du-te după el. Dacă trage și pizda asta în mașină. Amor. Știți de ce v-am spus să rămâneți pe loc? Nu. Ce v-am depășit pe bună ziua? Nu, nu e vorba de bună ziua, e vorba de Liviu Rebreanu. Dumneavoastră tot treceți peste linia continuă. N-am trecut. Chiar m-am uitat Încălcarea, să vedeți în spatele meu. încălcarea, Am trecut peste linia continuă. încălcarea. Deci tot treceți peste linia continuă cu partea stângă. Încălcarea marcajului continuu este amendă și aia, n-aveți dreptul să faceți chestia. Doi la mână, când vreți să depășiți, o faceți prin semnalizare, că așa facem și noi. Da. Și ne-am semnalizat? Când ne-ați depășit, nu.